Salutare și bine v-am găsit! Eu sunt Gabi de la Tutoriale Simple și astăzi vă voi arăta cum putem schimba vechiul colac de toaletă cu unul nou. Vom avea nevoie de două mânuși de unică folosință, le vom pune pe mână cu grijă fără să le rupem. Vom avea nevoie de noul colac de toaletă. Vom deschide cutia. Acesta fiind noul nostru colac, vom scoate plasticul afară. Aici vom avea instrucțiunile care ne vor arăta cum să montăm colacul nostru de toaletă. După cum putem observa, nu este foarte complicat. Importantă va fi poziția acestuia și cam atât. Vom avea ruburile acestuia. Acum vom scoate vechiul capac. Uitându-ne sub toaleta noastră vom găsi acest șurub. Vom avea nevoie de o cheie sau putem folosi mâinile. Este foarte simplu. Totul a ieșit ușor. Acum capacul nostru este demontabil. Vom proceda la fel și în partea cealaltă a colacului, având acest șurub aici și unul în cealaltă parte. În cazul în care șurubul nostru nu se va defileta, vom avea nevoie de o cheie. Acum vom trage ușor de el, iar capacul nostru va fi removabil. Vom șterge excesurile de calcar. Vom curăța zona bine. După ce am curățat bine, vom pune noul nostru capac. Vom scoate din punguță următoarele instrumente pe care le avem deja cumpărate împreună cu colacul nostru de toaletă. Vom fixa acum picioarele acestuia, aceste două șuruburi. Vom pune primul picior, această protecție. Această protecție va veni aici. După care vom înfileta piciorul acestuia, colacului nostru. Vom avea grijă ca acesta să fie stabil. Vom încerca să luăm o batistă, un șervețel și să strângem mai bine.
După care observăm acesta fiind stabil. Vom monta următorul picior al colacului nostru, care va fi acesta. Ne asigurăm că acesta este stabil. Right. Acesta este stabil. Iar acum vom pune acești două mici buline de plastic în locul acestor două găuri. Acestea prevenind scurgerea apei jos. Le vom pune încet. După cum putem observa, sunt montate la fix. În loc de două șuruburi vom avea acești două șuruburi din plastic. Acum, în locul celor două piulițe, vom avea aceste piulițe de plastic. Vom avea aceste două siguranțe de plastic pentru a ne ajuta cu înfiletarea acestor două piulițe din plastic. Acum vom monta capacul. Vom așeza capacul în găurile acestea două. Iar acum, când vom muta capacul, putem observa că dimensiunea acestuia este puțin mică, dar dimensiunea acestuia este normală, ca la orice colac de toaletă, doar că noi nu am ajustat capacul nostru. Va trebui să rotim acest mâner, începând cu acest mâner. Iar dacă dorim o mărime mai mare, putem pune acest picior aici, iar mărimea noastră va fi cu mult peste cea de mai devreme. Asta și vom face, deoarece prefer o mărime mai mare. Vom scoate picioarele și le vom monta în căsuța de mai sus. Acum putem observa că mărimea colacului nostru este ajustată corect și nu este cea de mai devreme. Poate veți achiziționa pe viitor un colac de toaletă și acesta va fi de mărime mică și vă veți gândi că l-ați ales pe cel greșit, dar nu este. Problema nu este aceasta. Problema este ajustarea mărimii corecte, după cum v-am arătat, a acestor piciorușe. Vom pune acești doi butoane de plastic.
Acum vom așeza colacul nostru. Vom așeza colacul nostru la loc și vom vedea dacă mărimea acestuia este corectă. Și după cum putem observa, mărimea acestuia este mai mult decât corectă. Este ajustat corect. Mărimea colacului este perfectă. Este până în capăt, după cum se poate observa. Iar acum vom trece la pașii următori. Vom strânge șuruburile acestuia. Vom avea nevoie de acești buton de plastic pe care îi am în mână și de filetul de plastic. Vom pune acest buton în interior, urmat de acest filet. Vom strânge cât mai bine posibil, vom face același procedură și în partea cealaltă. Cu același buton, același filet, același buton de plastic care îl avem pe care îl vom primi împreună cu colacul cumpărat. Iar după cum putem observa, colacul nostru a fost montat corect. Acesta fiind vechiul colac, acesta fiind noul colac, la dimensiunea corectă. După cum se poate observa, nu se mișcă, deci vom avea grijă ca să strângem foarte bine sub vasul de toaletă. Iar după cum putem observa, treaba noastră este completă, o treabă corectă. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Gabi de la Tutoriale Simple. Nu uita să dai un like, să distribui și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult. Iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi.